Să mă iubești cu mine jumătate. Ia mă cu mine jumătate, că și am făcut de poate. Hai! Să rămână la copiii tăi. Hai să vină lumineața sus! Hai mai despre! Hai mai despre! Hai că mă spune! Atențiune! Din partea lui Unchiul Giurică!
Doamne,
nu să rugăm asta. Incendiare. Din partea lui Viorica pentru valoarea lui și a mea. Valoarea lui și a mea, valoarea lui și a mea. Crească familia și Florina mea. Cristi, Cristi, ăsta-i Cristi Tulina. Cristi, Cristi, nu îmi trece nimeni. Cristi, Cristi, ăsta-i Cristi Tulina. Cristi, și pentru salam cel mai tare.
mare! Și pentru băieții lui și nevestica lui, Florina! Din partea lui Robert Mahora, pentru nevasta lui Laura, viața lui sufletul lui, pentru partea lui Ana Maria. Haide, haide!
Salam spa, reggaeton spa, salam spa, reggaeton spa, salam spa, reggaeton salam, reggaeton go salam.
spun. Să poate și dansa modern, să poate și compune pe aia. E pentru voi, nu place mie nici cu ăsta rău de tot. Dă-i drum acolo. Bagă mâna, bă! Bagă mâna, scăsit! Ia din corul de la voce, să simte corul să așa să ude. S-a colit sala de aia. Am iscurat.
Socru mare, să rămână. Stau aici, mă urc și eu pe scaun lângă fratele socru mare, dar mai vreau unul că m-am îngreșat să nu se pe scaunul cu mine. E la fie? Da. Hai trebuie. Unei. Turcească asta la fel că e cea mai nouă fiță să compun și eu pentru voi și pentru socru mare. Cu numele lui, cu domnul Florin. Florin Culina și soacra mare, părintul ăsta turcesc. Și doamna Florina, soacra mare, la fratele Bogdanle, de drumul acolo, Florin și Florina!
Pentru că